Bună ziua, dragi copii, azi o să vă arătăm un motoraj. Uitați-vă. Această baterie este de la o mașină cu telecomandă care se încarcă. Uitați aici, se bagă, uitați, se bagă aici, una în alta. Uitați. Se bagă așa. Se întâmplă așa. Și uitați. Aceasta a fost aprobarea mea și vă rog să vă abonați la canalul meu de emisionuți și dacă vreți să vă confecționați și dumneavoastră, luați un motor și o baterie și 3 lame, le lepiți în asta, puneți aici niște capace și gata. La revedere!